ziua și vă mulțumesc frumos că ați acceptat invitația, în primul rând, de a pregăti turul 2 de scrutin la legile generale și, în al doilea rând, de a vă prezenta dumneavoastră, prin dumneavoastră, de a prezenta prin dumneavoastră rezultatele obținute de orașul Târgu Neamț și, bineînțeles, de Colegiul 7 la primul tur de scrutin. Și cu această ocazie țin să mulțumesc tuturor locuitorilor orașului Târgu Neamț și locuitorilor din Colegiul 7 că s-au prezentat la vot, la primul tur de scrutin, și Alianța PSD-UNPR, Partidul Conservator, a obținut cele mai bune rezultate. De altfel, atât orașul Târgu Neamț iese pe primul loc în Târgu Neamț în ceea ce privește orașele mici și mari din județul Neamț. Și țin să precizez că și Colegiul 7 este pe primul loc în județul Neamț ca și procentaj. Aici vreau să vă spun că pe județul Neamț, Colegiul 7 a obținut 59,68% de procente, iar Târgu Neamț 52,73%. Deci, încă o dată, mulțumesc tuturor locuitorilor care s-au prezentat la vot. Mulțumesc în primul și în primul rând celor din Târgu Neamț, celor din Colegiul 7 și sper ca la al doilea tur de scrutin, având alături de mine o forță în plus și am să fac prezentările imediat, vom obține cu siguranță peste 60-65% procent pentru ca viitorul președinte să fie Victor Ponta. Cum vă spuneam, în primul tur de scrutin, în campania electorală, am avut alături de mine o echipă extraordinară care a lucrat și a fost alături de mine și de domnul deputat Arsene. Și cu această ocazie țin să mulțumesc în primul rând domnului deputat Arsene și domnului și tuturor colaboratorilor care mi-au acordat suportul necesar și felicit pentru rezultatele obținute. Cum vă spuneam, mă bucur să am alături de mine astăzi pe domnul președinte al Partidului Liberal, domnul Asaftei, deci este președinte pe județul Neamț a Partidului Liberal Reformator. La fel l-am alături de mine pe președintele Partidului România Mare, domnul Nistor Stejărel. Bună ziua! Prietenul și consilierul nostru local, președintele Partidului Poporului, Dan Deaconescu, domnul consilier Trofin. La fel l-am alături de mine pe președintele UNPR Târgu Neamț, domnul consilier Șordan Costel. Președintele Partidului Ecologist Român, domnul Viorel Tănase. Și președintele interimar al Partidului România Mare, organizația Târgu Neamț, domnul Lucian Agache. Deci, după cum bine se știe, la nivel național s-a întocmit, s-a semnat un protocol, un protocol de susținere a viitorului președinte, al domnului Victor Ponta. Și așa cum era și normal, la nivel de Târgu Neamț, la nivel de Colegiul 7, am ținut să venim în fața dumneavoastră cu această echipă puternică, ca în cele câteva zile care au mai rămas de campanie electorală, eu împreună cu colaboratorii, cu președinții celorlalte partide care sunt lângă mine, să facem în așa fel, să ne mobilizăm în așa fel, ca Victor Ponta să devină președintele României. Am să dau cuvântul domnului președinte a Partidului Liberal Reformator, domnul Asafte, după care fiecare dintre dumneavoastră își dau cuvântul. Bună ziua, e bine că ne întâlnim într-o asemenea formulă. E bine și pentru noi, e bine și pentru țară. Sperăm ca la turul din data de 16 noiembrie, tot ce vedeți dumneavoastră aici, să obțină un scor favorabil pentru candidatul nostru,
spunem al nostru, pentru că este vorba de domnul Ponta. Spunem candidatul nostru, pentru că orice vot dat domnului Ponta este un vot dat și pentru domnul Cotărișanu ca prim-ministru. Acest lucru trebuie să-l înțeleagă și liberale de bună credință și sunt sigur că îl vor înțelege și cetățenii, în imensa lor majoritate, care știu că au suferit în acest regim de tristă amintire, care este pe ducă, orând de regimul Băsescu. Dar tot ceea ce a însemnat în ultimii instanță tăieri de pensii, tăieri de salarii, închidere de spitale, 1 milion de locuri de muncă dispărute de pe piața românească, deci asta așa că să fac o sinteză a sintezelor, sperăm ca sigur românii să se îndrepte către în turul 2, către această echipă, o echipă minunată, care sigur va aduce ceea ce i-a lipsit românului și lipsește românului din 2009 încoace, sau dacă vreți chiar de 10 ani încoace, cu excepția perioadei în care sigur a fost prim-ministru domnul Tăriceanu. Vorbim de perioada 2004-2008, când România a cunoscut cel mai mare boom în ceea ce înseamnă practic, ca să pe înțelesul tuturor, cunosc cea mai bună dezvoltare și progres, prosperitate și sigur și respect în lume. Iată în ce manieră noi, ca liberale reformatori, continuatori fideli ai doctrinii liberale, încercăm și suntem siguri că vom reuși ca într-o asemenea tandem, într-o asemenea echipă, să aducem votul nostru către candidatul la prezidențiale, vorbim de domnul Ponta. Este o situație, de a zice, în care se joacă destinul României și sau se joacă destinul României, pentru că acest interpus nu prea are pronunțarea cuvintelor și care s-ar trebui să fie sigur și inamovibil. Și mai mult decât atât, este posibil ca sigur instanța de amnă de la Brașov a și stabilit că Iohannis este un cumpărător de bună credință, dacă este să luăm calcul acele 6 case de care atât s-a bătut moneda în această perioadă, noi sperăm ca de acest om, deci interpus al regimului Băsescu, să nu aibă șanse să ajungă la conducerea României. Românii trebuie să înțeleagă că trebuie să voteze un candidat, vorbesc de domnul Ponta, care, sigur, așa cum a propus, este un om care unește, este cel care va aduce prosperitate și dezvoltare într-o echipă și într-un tandem cu, în cadrul unui proiect superb, unui proiect minunat, numit USR, pentru că noi, prin prezența domnului Tăriceanu, nu vrem nimic altceva decât refacerea USR-ului într-o formă mai super, poate selectivă, și când spun asta, mă refer la faptul că vorbim de acei liberali autentici, adevărați, care vin în cadrul acestui proiect al USR-ului sau revin în cadrul acestui proiect al USR-ului, din momentul în care s-a început, vorbim de luna februarie-martie, când s-a rupt, vorbim de marea trădare făcută de Antonescu, și practic o parte din liberal, sau așa zici liberal, au rămas sigur sub, dacă vreți, standardul lui Iohannis, și sigur, ceilalți liberali au trecut practic cu echipa, în echipa domnului Tăriceanu, pentru a continua linia, programul și ceea ce înseamnă dezvoltarea României în cadrul USR-ului, proiect atât de super pentru care am votat 70% din români în 2012, un proiect atât de minunat care sigur a condus în ultima instanță la participarea și la trimiterea în Parlament o forță nemaipomenită care reprezenta până la urmă ceea ce dorea populația României. Noi încercăm și continuăm practic să rezolvăm și să realizăm, pentru că acest proiect USR nu a fost pe un an sau doi, a fost pe 4 ani și ne revendicăm, sigur, ca sigur continuatori ai Uniunii Social Liberale în cadrul acestui proiect măreț și iată în care ne regăsim. Eu mulțumesc mult de tot cetățenilor județului Neamț pentru modul elegant, civic și responsabil în care sigur au acordat un vot pentru prosperitate și progres, aici vorbim de domnul Tăriceanu, și în mod categoric îi îndemn, îi rog, îi chem, venim cu orice altă formă democratică și de bun simț, prin care îi rugăm încă o dată să vină la vot și să dea votul pentru progres și prosperitate, să dea votul domnului Ponta în echipa pe care sigur o va face în momentul în care sigur prezidențiale vor fi câștigate domnul Ponta, în echipă cu domnul Tăriceanu, ca unul din cei mai
destoinici prim-ministri pe care i-a avut România și sigur are exersul putere, are dovada unui management eficient, asta se va întâmpla și de acum înainte. Va face dovada că va ști bine să conducă bine România, pentru că un președinte, repet, un președinte care poate colabora cu guvernul și un prim-ministru care poate colabora cu președintele, este de fapt ținta noastră și este ceea ce vrem pentru liniște, pentru prosperitate și dezvoltarea României. Alminteri, o să avem un Iohannis care va fi rupt de realitate, va fi rupt de ceea ce înseamnă majoritatea parlamentară, niciodată nu puteți să-i impună un prim-ministru, pentru că majoritatea este absolută în sensul în care, sigur, USL-ul reprezintă ceea ce reprezintă în Parlament, iar e de necăzut ca o moțiune de cenzură a PDL-ului și a așa zisului PNL, care a fost sub preșul PDL-ului, să răstoarne un guvern cu asemenea majoritate, este absolut imposibil. Deci, fac încă o dată apel la români, fac încă o dată apel la cetățenii județului Neamț, să gândească foarte bine, pentru că pentru liniștea noastră, pentru liniștea copiilor noștri, a nepoților și a ceea ce urmează, ca sigur, țara asta să fie în ultima instanță, ca aici esență și ca progres, să ne vădăm către forța progresistă și, nu către reprezentanții interpuși ai regimului Băsescu. Regim întunecat, istorie întunecată a României de 10 ani de zile. Mulțumesc, domnule președinte. Dau cuvântul domnului președinte al Partidului România Mare, domnul Nistor Stăjărel. Bună ziua, vă mulțumesc că m-ați invitat la această convenție presă. Noi, Partidul România Mare, mulțumim tuturor alegătorilor de aici, în Târgu Neamț, care au votat cu Corinva din Tudor, conform protocolului semnat între Partidul România Mare și Uniunea Națională Progresistă, cu domnul la UNFR, cu colegul meu, domnul președinte. Vă susțin în continuare pe domnul Harpa și pe domnul viitor președinte Victor Ponta, dar mai mult îi dau cuvântul domnului președinte interimar al Partidului România Mare, Filiera Târgu Neamț, să vă spun dânsul niște cuvinte. Da, vă mulțumesc. Mă numesc Agache Lucian. Am fost vicepreședinte al PRM în perioada 1998-2005. În cadrul filialei Târgu Neamț. La ora actuală, la solicitarea domnului președinte Vadim Tudor, președintelui PRM, ne-am alăturat cu cea mai mare plăcere la alianța care este PSD, UNEPR, PC și Partidul Dan Poporului, așa. Vom face alianță cu dumneavoastră, vom face o treabă bună în cadrul orașului Târgu Neamț. De asemenea, suntem alături de domnul primar Harpa, președintele PSD Târgu Neamț, pentru frumoasele realizări pe care le-a adus în perioada de 2 ani de zile, pe care fostul președinte, fostul primar al orașului Târgu Neamț, timp de 12 ani de zile, nu prea s-a văzut ceva de folos pentru cetățenii acestui oraș. În cei 2 ani de zile de când domnul fost primar, oamenii nu prea au fost mulțumiți. Au fost multe discuții, deci la o ședință în Consiliul Local se începea un mic dihonic care continua până la sfârșitul ședinței. La ora actuală este o liniște și o ședință așa cum și-au dorit-o toți consilierii din cadrul primăriei noastre. De asemenea, să văd toate proiectele domnului primar, se vede foarte frumos, foarte liber, așa, în timp de 2 ani de zile, ce frumos a ajuns orașul Târgu Neamț. Apelăm la toți locuitorii orașului Târgu Neamț să dea dovadă de bun simț, să iasă la vot. Da, și de data de 12 noiembrie vom căuta ca toți locuitorii, dar la 16, ca toți locuitorii orașului Târgu Neamț să iasă la vot. Vom merge în teren. Zi de zi vom lămuri locuitorii să fim alături de domnul primar pentru a da votul domnului președinte
Victor Pontam. Este singura noastră șansă să scăpăm de dezbinare și ură. Domnul președinte Victor Ponta va întreji România și va face în așa fel ca să aduni toți românii din străinătate să-i aducă acasă și să fie bine. În final, mândru că sunt român. Așa să ne ajute Dumnezeu. Mulțumesc, domnul președinte. Dau cuvântul domnului președinte a partidului Dan Deaconescu, domnul consilier local Profi. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Mă aflu aici la inițiativa președintelui organizației Piețe de Târgu Neamț, domnul primar Rafa Vasilică, și cu acordul președintelui organizației județene, domnul Ciprian Șerban, precum și a secretarului general al partidului, domnul Liviu Neagu. În urma răspunsului pozitiv pe care l-a primit conducerea partidului cu poporul Dan Deaconescu, din partea PSD-ului, UNPR-ul și PC-ului privind punerea în practică a unor proiecte, unor puncte din programul celor 100 de puncte ale Partidului Poporului Dan Deaconescu, s-a hotărât la nivel central acordul privind susținerea domnului Victor Ponta la președinția României. Noi, ca niște membri disciplinați, respectând disciplina de partid, sigur că da, am și participat și la adult și la județ și aici participăm la această conferință de presă pentru a ne spune punctul nostru de vedere în legătură cu acest acord. Desigur că, în primul rând, aș vrea și eu să mulțumesc tuturor cetățenilor orașului Târgu Neamț care s-au prezentat la vot în data de 2 noiembrie și celor care ne-au votat și celor care nu ne-au votat pe noi ca formațiune politică Partidul Poporului Dan Deaconescu. În ideea noastră de acord, deci de susținere, este necondiționată față de candidatura președintelui, viitorul președinte al României, Victor Ponta. Așa cum am spus mai devreme, atât timp cât a existat un răspuns pozitiv la aceste cereri privind până în practica programului, a unor puncte din programul Partidul Poporului Dan Deaconescu, și noi vom pune, domnule președinte, vom pune la dispoziție, vom colabora în această perioadă de campanie electorală toată strategia noastră și logistica de care dispunem, vom colabora, așa fel încât acest acord să fie un acord practic, să fie dus la îndeplinire, iar rezultatele să fie cele pentru care ne-am adunat, pentru care s-a încheiat acest acord. Deci, îndemn toți membrii Partidului Poporului Dan Deaconescu, din Colegiul 7 și din orașul Târgu Neamț și simpatizanții acestui partid politic, să susțină cu încredere și cu tărie candidatura viitorului președinte Victor Ponta. Urez succes! UNPR, de la Târgu Neamț, domnul consilier Șoldan. Bună, bună ziua! Pentru că organizația UNPR de Lumeanță este organizație mai mică, consideră PSD-ul fratele mai mari. De aceea, susține candidatura la funcția de președinte a României, a domnului prim-ministru Ponta, motiv pentru care ne vom mobiliza cu toți în vederea câștigării alegerilor prezidențiale. A venit timpul să schimbăm vechiul cu nou, să punem omul potrivit la locul potrivit. Omul potrivit în timpul de față este domnul Ponta. România are nevoie de un președinte nou pentru unificarea societății și așa dezbinate. Cine poate să unifice este domnul Ponta. Invită toți cetățenii cu drept de vot să participe, să se exercite acest drept pentru domnul Ponta. Bărnești Ogan Costel, la UNFR, alături de familia mea, voi vota Ponta președinte. Vă mulțumesc frumos! Mulțumesc, domnule președinte! Domnul președinte a Partidului Ecologist Român, organizația Târgu Neamț, domnul Violet Tănase. Bună ziua! Partidul Ecologist Român este un partid modern cu vocație europeană, care promovează valorile și interesele naționale. Prin filiala Târgu Neamț, cu o componență preponderent de rândul tinerilor, militează pentru liniște, echilibru și stabilitate, sprijină proiectele de dezvoltare și ecologizare ale orașului Târgu Neamț, este alături de primarul Vasilica Harpa și susține candidatura la președinția României a domnului Victor Ponta. Deci, îndemnăm tinerii să iasă la vot în data de 16 noiembrie
și să voteze pentru președinția României Victor Ponta. Vă mulțumesc. Da, vă mulțumesc frumos încălare, domnul președinți. Mesajul meu este unul singur. În primul rând pentru locuitorii orașului, dacă dumneavoastră sunt mulțumiți de ceea ce a realizat primarul, prin guvernul Ponta și, bineînțeles, prin Consiliul Local în cei 2 ani de zile, vin cu rugămintea și fac un apel la toți cetățenii orașului ca pe data de 16 noiembrie să ne prezentăm la vot și să votăm Victor Ponta. Noi cei de față vom discuta și strategia pentru perioada următoare și cu siguranță vom fi împreună, indiferent că suntem de la PSD, că suntem de la Partidul Poporului sau de la Partidul Liberal Reformator. Vom fi împreună în teren și vom face tot posibilul să convingem locuitorii orașului, locuitorii Colegiului 7, locuitorii județului, ca pe data de 16 să votăm Victor Ponta pentru a intra în normalitate, pentru unitate și, bineînțeles, tânărenii să continuăm proiectele care le-am început de 2 ani de zile. Mulțumesc frumos încă o dată. Dacă sunt întrebări, vă stăm la dispoziție. Cum să votezi un român, nu un neamț. Bineînțeles, trebuie să votăm un creștin ortodox și, în primul rând, un român. Câte locuri de muncă credeți că se va crea? Dacă mergem pe strategia domnului Victor Ponta, așa cum spunea și domnul președinte a SAFTEI și colegii de față, cu siguranță Victor Ponta, prin guvernul Tăriceanu, sigur vom avea premier pe domnul Tăriceanu, vor face tot posibilul ca, în primul rând, tinerii din România să rămână în România și cei care sunt plecați peste votare să revină în România. Și sigur există o strategie, există mai multe planuri, cum avem și noi în Târgu Neamț, strategia noastră de a aduce investitori în orașul nostru, de a le asigura cât mai multe facilități și, cu siguranță, și la nivel național vor crește numărul locurilor de muncă. Nu vă pot spune un număr exact. Vă pot spune că în Târgu Neamț, în ultimii 2 ani de zile, avem în jur de 120-140 de locuri de muncă asigurate prin aducerea a cel puțin 2 investitori. Dacă ar fi o stabilitate politică, un președinte, fără discuție, un președinte care face echipă cu premierul, bineînțeles că o să vină investitori în România și o să fie multe locuri de muncă. Dacă ar fi o dezbinare, cum a fost până acum, vedeți și dumneavoastră la ce s-a ajuns. Domnul Asafte a menționat. Un prim-ministru ca domnul Tăriceanu, în echipă cu domnul Victor Ponta ca președinte, domnul Tăriceanu a făcut dovada că în perioada 2004-2008 a creat un număr de 600.000 de locuri de muncă, iar șomajul a ajuns de la 6% la 3,3%, că investițiile au fost mai mari de 2 ori decât în cei 14 ani precedenți. Un asemenea prim-ministru, luând în calcul faptul că guvernul copilului băiatului la mic, care se ridica pe vârful ca să fie fotografiat, să apară bine în poze, care a tăiat vreo 1 milion de locuri, adică s-au dus 1 milion de locuri de muncă, a împins în șomaș 1 milion de oameni, da, și dincolo de fapt că s-au tăiat salarii și pensii. Și pensiile astea vreau să zic. Sigur, se va face dovada că va trebui să mai, și o să aducem o dată, un milion de locuri de muncă și plus 600.000. Să avem așa 1.600.000 de lucruri de muncă create. Noi, să știți că nu sunt obiective nerealiste. Sunt obiective care pot fi realizate pentru un management corect. Dar, sigur, repet, domnul Tăriceanu a făcut dovadă unui asemenea management, că l-a condus seara, și în mod categoric vom aduce și din afară, pentru că vom aduce investitori. Climatul politic, economic, va fi cel care să stimuleze, practic, investițiile, atât în plan interior, cât și din exterior, să vină să investească la noi în țară, sigur se vor crea și locuri de muncă. Este un problem de încredere, este un problem de liniște, și dacă ai liniște în țară, ai, practic, înțelegere între instituțiile fundamentale ale statului, care au utilizat regimul ăsta de care vorbeam, de istoria asta întunecată, recentă, dar în istoria întunecată a neamului nostru, în mod categoric,
vom avea sigur numai și numai avantaje. Vreau să întâlnesc și eu ce răspunsul de la Sarti, în legătură cu locurile de muncă și crearea locurilor de muncă. Este ca într-o familie. O familie stabilă, creștină, ortodoxă, are foarte mulți prieteni și îi îndrăgește lumea, îi îndrăgește cei din jur. Așa și o țară, o stabilitate politică, în primul rând, o stabilitate politică, atrage investitorii cu bani mulți, că au venit la noi în România. Mulți investitori, dar cu bani mai puțin. Stabilitatea politică dă o încredere investitorilor cu bani mulți. Și atunci, sigur că se vor crea și locuri de muncă. În țara noastră s-au creat în lungul anilor locuri de muncă. Dar, vedeți, noastră, la noi, Moldova, mai puțin. Că au fost frică să treacă în Carpații. De aceea ne trebuie stabilitate politică bine, bine, vizibilă, să fie vizibilă. Asta vreau să... Dacă îmi permiteți, vreau să adaug și eu, din moment ce domnul Ponea va fi președinte, să mă vedea un președinte al românilor, va fi o colaborare strânsă, cred, între, sigur, nu, cred, între președinție și guvern, și e logic, cum spunea domnul coleg, dacă ai pași în casă și în societate, trebuie de curg de la sine. Și bunăstare, să o să se sântă în buzunarele românilor. Luat în calcul schimbarea unui vice, în cazul în care să câștigă alegerile? Deocamdată discutăm de alegeri generale, în condițiile în care alianța va continua, vom face o analiză pertinentă și vom vedea, după ce va câștiga Victor Ponta alegeri generale, ce hotărâm la analiză locală. Odată cu legarea acestor prietenii, să le spunem, între partidele dumneavoastră, considerați, cât considerați că o să crească procentajul lui Victor Ponta pe Târgu Neamț și pe Colegiul 7, în turul 2? În punctul meu de vedere, de la 53% cât am avut, cum vă spuneam, fiind pe primul loc în județ, ca oraș, și pe Colegiul, la fel, pe primul loc, eu mă aștept la peste 65-66%. Colegii... Da, cred că este posibil așa. În condițiile în care politica se va face, campania se va face corect, fără, din partea celorlalți, cu aspecte negative care nu sunt reale, să vină cu aspecte negative nereale, și, bineînțeles, fiecare dintre noi să venim în fața cetățenilor cu adevărul pur și să fim sinceri unul cu altul. Sunt două aspecte pe care ar trebui să le discutăm și să le rezolvăm în această campanie electorală, aspecte extrem de importante. Un prim aspect e că această opoziție care vine, sigur, cu Iohannis în frunte, a lansat ceva de genul prin intermediul într-un canal, așa, sau pe surse, cum așa zicea jurnaliștii, că, sigur, să nu fie votat Victor Ponta, va aduce comunism în România. Trebuie să fii naiv sau trăsind de-a dreptul să crezi, ca să nu spun altceva, sau redus, dar redus mult, mult de tot, sub aspectul capacității de a gândi și de a fi realist. Să crezi că la această oră mai poate reînvia comunismul României. Deci asta este o primă problemă. Contextul internațional, intern, luați-l cum doriți dumneavoastră. Așa ceva, ține de istoria, ca și orice aspect istoric, ține de trecut, la revedere. A doua problemă e că noi, în această campanie electorală, apropo de întrebarea dumneavoastră cu voturile și votanții, numărul de voturi, cam cât se va putea obține pe Colegiul 7, dar noi să vorbim la nivel macro, trebuie să convingem românii, cei 1 milion de români, cei 1 milion de români, care au dat votul la două reprezentante ale opoziției, dar sunt de aceeași cârdășie politică. E vorba de doamna Udrea și de doamna Macovei. Deci s-au dus aproape 1 milion de voturi către aceste doamne, care au făcut parte
din bezbetismul ăsta politic care ne-a dus în sărăcia crunte, aproape endemică și în corupția de care suferim și la această oră, aceste doamne au făcut parte din guvern. Întrebare, oare ne place să fim chinuiți de 1 milion de români au dat voturile la cele două doamne? Vrem cumva să ni se mai taie pensiile și salariile, pentru că vor face același lucru. Să fiți sigur, nu, oamenii ăștia nu-și pot ieși din mână. Dacă uitați în jurul lui Iohannis, 80% din cei prezenți în sfatul lui sunt din PDL. Iar faptul că doamna Udrea sau doamna Macovei joacă într-o anumită dispersie politică sau, mă rog, individuală, e aceeași apă și același pământ. Deci să ne înțelegem că se vor reuni la masă imediat după alegeri. Și vor continua aceeași politică de nenorocire a României. Deci noi trebuie să convingem electoratul că un vot sănătos pentru țară este un vot dat domnului Victor Ponta, care, sigur, repet, poate așeza pe făgașul normalității în România, este un vot dat inclusiv pentru ceea ce înseamnă domnul Tăriceanu ca prim-ministru, și în mod categoric, o asemenea echipă va aduce bunăstare, prosperitate și respect în România. Eu aș vrea să-l dau în acest punct următoarea chestiune. Dumneavoastră, atât dumneavoastră, cât și locuitorii orașului Târgu Neamț, și nu numai locuitorii orașului Târgu Neamț, cât și cei care îi transmitează orașul, au putut constata că din anul 2012, noul Consiliu Local și cu nouul primar s-au angajat în reabilitarea din temelii, să zicem, a orașului. Sunt lucruri care se văd. Deci lucruri concrete. Asta s-a putut face datorită faptului că a existat încă de la început o armonie. Eu țin minte când a câștigat domnul primar Arpa Vasilica alegerile, era o veselie. Nu zicem că pe timpul celălalt era, nu era. Dar era așa o veselie și cu toții ne-am angajat, nu față de dânsul, față de electorat. Așa, față de cei care ne-au dat voturile să ajungem în Consiliul Local, sau dumneavoastră ca primar, să facem ceva concret, să se vadă, vizibil. Lucruri, deci în Târgu Neamț, eu consider că la ora actuală sunt lucruri vizibile. Asta datorită angajamentului și a faptului că cu toții am început, așa, și am dus și încercăm să, deci, să ducem la bun sfârșit o alianță, o înțelegere. Da? Deci în Consiliul Local, în frunte cu primarul și cu viceprimarul. Acum nu mai este cu velietăți politici. Că eu sunt mai mare, că de la PRM, PSD, de la PPDD, cel mai mare sau cel mai mic. Deci este interesul comun. Așa și aici. Rezultatul va fi pe măsură la ceea ce cu toții ne-am adunat la această masă și vom pune umărul spre un rezultat bun. Pentru că aici suntem intervievați, filmați, oamenii ne vor vedea și la urmă, deci când se face totalul și rezultatul votului, atunci o să spună, uite cine a fost la masă și e acolo. Ce rezultate a obținut? Deci eu cred că echipa domnului primar, domnul președinte organizației PSD Târgu Neamț, echipa care noastră ne-ați invitat aici, cu toții ne vom strângi așa, alături, ca să avem rezultate bune, un rezultat foarte bun. Asta cred că este scopul nostru, care ne-am adunat aici. Oamenii sunt conștienți și vor lăsa în urmă și sunt convins că și aici vor veni în masă la vot. Toată lumea, cred că vrea să schimbe trecut cu prezentul. Toată lumea are un ideal, își dorește să trăiască bine. Decât să aleagă domnul Ponta președinte. Și rugăm din suflet să vină în număr mare la urmă. Vreau să fac o completare la ceea ce spunea domnul consilier Profil. Într-adevăr, nimic nu se face decât în echipă. Într-adevăr, am avut sprijinul și am sprijinul și există înțelegere în Consiliul Local, dar totuși să nu uităm că toate proiectele care le-am început de aproximativ 2 ani de zile, lângă faptul că au fost trecute prin Consiliul Local și aprobate, partea financiară, finanțarea a fost la fiecare proiect în parte, a fost de la Guvernul Ponta și vreau încă o dată să le aduc aminte aici în fața presei că în ultimii 2 ani de zile
premierul României ne-a vizitat orașul nostru de două ori. Există un interes special pentru județul nostru și pentru orașul nostru, datorită relațiilor care și a faptului că a venit și a vizitat orașul. Și ăsta este un motiv în plus de a face apel la cetățenii orașului să susținem candidatura domnului Ponta, să mă susțină pe mine personal, pentru că astfel aș putea duce la bun sfârșit proiectele care le-am început și celelalte noi care le știu cu toții că abia le-am depus pentru finanțare la Guvernul României. Deci, dacă există unitate, există înțelegere, există credință în Dumnezeu, avem un președinte ortodox, creștin, un român adevărat, cu siguranță și orașul nostru va avea de câștigat și noi, cetățenii orașului și nu numai județului, toată țara avem de câștigat și va fi în sfârșit o stabilitate și o liniște la nivel național. Dacă mai sunt întrebări, discuții? Da, singur, dacă Partidul Liberal are reformat o organizație la Târgu Neamț, nu veniți cineva să zic venit? Da, avem organizație la Târgu Neamț, Partidul Liberal are reformat, se pare organizație. Și chiar destul de activă, de moment ce a obținut un scor foarte bun la nivel județean. Domnul este de o deplasare pe undeva la Prundul Bâlgăului, am înțeles, e plecare cu două zile și categoric nu are cum să fie prezent. Îmi pare rău că nu ați ajutat dumneavoastră pe domnul Stan Basile, dar asta e situația, deocamdată. Iar pentru informarea noastră, să știți că avem vreo 40 de organizații la nivelul județului. Știam că aveți. Da, sigur. Înainte de primul tur, cel puțin în mediul online, la nivel local, s-a observat un fel de curent anti-Ponta, dar pro-Harpa. Aveți idee de ce? Credeți că târnențenii nu țin cont de faptul că dumneavoastră faceți parte din același partid politic cu Victor Ponta? Probabil nici nu am făcut îndeajuns campanie, nu am făcut în așa fel ca toți locuitorii orașului și nu numai să înțeleagă că în momentul în care spui președinte PSD Târgu Neamț, Harpa, este același lucru când spui președinte Ponta. Dar asta este campania. Eu voi face tot posibilul să conving locuitorii orașului și pe cei care au fost împotriva domnului președinte Ponta să voteze, pentru că ăsta este viitorul țării noastre. Și noi am un idee cum. Fără discuție. Eu făcând precizarea cu Udrea și Macovei, vreo de milionul de români care trebuie convins, în mod categoric trebuie acționat și pe segmentul ACL, unde să convingem alegătorii că un Iohannis la putere va crea în timp ferească Sfântul, dar asta înseamnă să se răstoarne polul de putere din cadrul Parlamentului, ceea ce e aproape imposibil. Dar nu trebuie să ne găsim că în politică se pot întâmpla multe lucruri și multe surprize. Faptul că ar trebui să-l aducă prim-ministru pe cine? Pe cel care conduce România actualmente. Și dacă nu știm ce am pățit timp de 10 ani de zile, înseamnă că, de fapt, ne meritem soartă. De aceea, practic, atât pe varianta de care spuneam acum 10 minute, cât și pe problema votanților lui Iohannis, e să convingem oamenii că votul trebuie dat din anumită perspectivă sănătoasă prin România, candidatului Victor Ponta. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim frumos pentru prezență. Micheleri sus, patria jos, mafia. Da. Vă mulțumim frumos pentru prezență și ne întâlnim în campanie.